Ora 11, bună dimineața! Cătălin Cherecheș este în continuare de negăsit după ce a reușit să fugă din țară chiar înainte să fie condamnat la 5 ani de închisoare. Anchetatorii bănuiesc că edilul ar fi reușit să fugă pe la Vama Petea, deși se afla sub control judiciar. Pe numele primarului a fost emis un mandat internațional de arestare. La această oră se pregătește o conferință de presă la Inspectoratul General al Poliției de Frontieră. În așteptarea acestor declarații, stăm de vorbă cu avocatul Florin Durgheu. Vă mulțumesc foarte mult, domnule avocat. Bună ziua! Sărut mine, eu vă mulțumesc pentru invitația. În primul rând, vă rog să ne ajutați cu opinia dumneavoastră vis-a-vis de cazul domnului Cherecheș și despre felul în care au decurs lucrurile de la acel mesaj înregistrat de domnia sa în sediul primăriei până la momentul în care poliția sărea gardul să îl aducă și la veștile că în acest moment e de negăsit. Dă seama că situația nu poate fi decât cel puțin hilară. Tocmai ce prezentați dumneavoastră pe ecran, imagini de la momentul la care polițiștii au intrat în locuință. Pentru spectacol, nu sare gardul, deși poarta e deschisă. Absolut halucinant, să nu spun jenant. Dar pe de altă parte, observ cu uimire faptul că Ministerul Justiției face eforturi fantastice să aducă în țară diversi fugari, diverse persoane condamnate definitiv. Și bineînțeles că până la un punct demersul nu poate fi decât lăutabil, dar mă întreb oare nu-i mai simplu și nu-i mai eficient și mai ieftin să faci eforturi ca oamenii care sunt condamnați, persoanele condamnate definitiv, să nu mai părăsească teritoriul țării de sub nasul autorităților? Să nu uităm și chiar săptămâna trecută am fost în platou la dumneavoastră la B1 TV și am spus că acum două săptămâni raportat la faptul că s-a instituit măsura controlului judiciar, o măsură preventivă împotriva domnului Cherecheș, este evident că aceasta este benefică în vederea soluției definitive, pentru că în cazul unei condamnări definitive, acesta nu va mai putea părăsi atât de sau nu ar trebui să părăsească atât de ușor teritoriul României, fiind sub imperiul controlului judiciar. Bineînțeles că această măsură venea la pachet cu obligația de a nu părăsi țara, cel puțin dacă nu și localitatea. Din această perspectivă se naște întrebarea legitimă. Cum a fost posibil ca acest domn Cătălin Cherecheș să se sustragă și dacă într-adevăr a ieșit din țară, cum a fost posibil să părăsească teritoriul țării în condițiile în care domnia sa avea instituită măsura controlului judiciar? Aici, fără discuție, vorbim cel puțin de o, dacă așa s-a întâmplat, vorbim de o neglijență crasă a celor de la frontieră, de la punctul de frontieră pe unde a plecat, cel puțin neglijență, să nu spun conivență. Da, din moment în moment se pregătesc aceste declarații, așa cum vedem și noi pe ecran, va avea loc imediat o conferință de presă la Inspectoratul General al Poliției de Frontieră. Urmărim ce se întâmplă acolo și de îndată ce încep declarațiile vom reveni la ele. Domnule avocat, concret ce ar fi trebuit să facă autoritățile în așteptarea acestei decizii pentru a nu-l pierde din ochi pe domnul Cherecheș? Pur și simplu, cei însărcinați cu astfel de activități trebuiau să-și facă treaba, nu să spore. Pentru că având instituită măsura controlului judiciar, da, și știindu-se faptul că e posibil ca soluția de condamnare definitivă era mai mult decât previzibilă. După mizeria în care singur s-a băgat cu soacra și cu soția, nu cred că cineva, nici măcar el, nu trebuia să se mai gândească sau să mai spere într-o soluție favorabilă. Nimeni nu-l putea achita. Nu discut despre soluție că l-a condamnat o judecătoare care era incompatibilă din cauza faptului că a formulat ea însăși denunță împotriva soacrei lui. Așa. Discut despre faptul că a tras lozul câștigător între ghilimele al unei condamnări prin atitudinea și scandalul pe care l-a făcut. Domnule avocat, concret era sub control judiciar, avea obligația să vină să dea cu subsemnatul la poliție la un anumit interval de timp? Sigur, dar nu despre asta este vorba. Dar problema este că având control judiciar, sub nicio formă nu putea să facă ceva fără ca autoritățile să nu știe, să părăsească teritoriul țării pentru că el era baza de date a Poliției de Frontieră. Mai mult decât atât, în astfel de situații sunt măsuri, mă rog, specifice de supraveghere, nu doar în situația în care dorești să părăsești teritoriul țării. Da. Vă întrerup, domnule avocat, să vedem ce declarații se fac la această conferință de presă, Inspectoratul General al Poliției de Frontieră. Măsura controlului judiciar.
cu interdicție de părăsire a țării, sens în care era dat în consemn la frontieră. Întrucât în ziua de 23 noiembrie 2023 nu a fost găsit la domiciliu, 24, ziua de ieri, pentru punerea în executare a mandatului, acesta a fost dat în urmărire națională la ora 10:21. Ulterior, la ora 18, a fost dat în urmărire internațională, mandat validat în sistemul de informații Schengen la ora 18:50, fiind emis un mandat european de arestare. Având în vedere informațiile potrivit cărora Cherecheș Cătălin ar fi ieșit din țară, am dispus în timp operativ constituirea unei echipe de verificare alcătuită din șefi ai structurilor din cadrul ITPF Sighetul Marmației, direct responsabil de situație. Echipa a fost condusă de adjunctul inspectorului șef, care s-a deplasat în PTF Petea, punctul de trecere a frontierei Petea, pentru verificarea mai multor ipoteze de lucru. În mod concret, au fost valorificate informațiile furnizate de IGPR prin Inspectoratul Județean de Poliție Maramureș, sens în care au fost efectuate verificări în punctele de trecere a frontierei situate la granița cu Ungaria, privind traficul autovehiculelor și a persoanelor pentru a identifica posibile mijloace de transport în care bărbatul căutat ar fi putut ieși din țară și persoane care să fi facilitat ieșirea acestuia. Aceste verificări au vizat atât vizionarea imaginilor de pe camerele perimetrale, cât și consultarea bazei de date a persoanelor și autovehiculelor, atât pe sensul de intrare, cât și pe sensul de ieșire din țară. De asemenea, a fost intensificat schimbul de informații cu autoritățile maghiare, precum și cu alte instituții europene, prin intermediul canalelor de cooperare polițienească. Precizăm faptul că, în conformitate cu prevederile acordului comun româno-maghiar din 2007, la frontiera cu Ungaria, în punctul de trecere Petea, controlul de frontieră pe sensul de ieșire din România se efectuează în echipe comune, polițiști de frontieră români și polițiști de frontieră maghiar pe teritoriul statului vecin, un detaliu foarte important. Din analiza tuturor datelor obținute s-au stabilit următoarele aspecte. Cherecheș Cătălin a ieșit din țară prin frontiera cu Ungaria, prin punctul de trecere Petea, la ora 7:49, folosind o altă identitate aparținând unei rude, o persoană de sex masculin. La ora menționată, la controlul de frontieră efectuat pe teritoriul maghiar, s-a prezentat un autovehicul înmatriculat în România, în care se aflau două persoane, conducătorul auto, care figura în regim de taxi, și un pasager pe scaunul din dreapta față. Cele două persoane s-au legitimat cu cărți de identitate românești, dintre care una, cea a pasagerului, aparținea unei rude a numitului Cherecheș Cătălin, persoană care locuiește într-un stat din Europa, ruda acestuia. În momentul solicitării documentelor la control, agentul de poliție de frontieră se afla în fața tonetei, pe artera de circulație și a procedat la identificarea persoanelor din autovehicul prin confruntarea identității din documente cu cei prezenți. Conform atribuțiilor de serviciu, polițistul de frontieră a implementat trecerea în baza de date, apoi a înmânat documentele polițistului de frontieră maghiar, aflat la rândul lui în afara tonetei, care a verificat de asemenea identitatea persoanelor și a consemnat acest aspect în bazele de date maghiare, ulterior permițând intrarea acestora pe teritoriul Ungariei. Precizez că, în conformitate cu articolul 8 din regulamentul 399/2016 al Parlamentului Consiliului European, cetățenii români din UE, la ieșirea dintr-un stat comunitar în altul, sunt supuși unui control sistematic în baze de date naționale, europene și internaționale. Precizez totodată că nu au putut fi preluate imagini concludente de pe camerele perimetrale ale punctului de trecere Petea, întrucât acestea nu surprind imagini cu controlul efectuat la tonetă, după cum menționam, pe teritoriul maghiar, și nu s-au putut distinge în mod clar și neechivoc persoanele din interior. În continuare, aceste ipoteze de lucru, care indică faptul că
Numitul Cherecheș Cătălin a părăsit teritoriul României prin substituirea persoanei, deci nu prin folosirea propriei identități, fiind inițiate astfel schimburi de date și informații cu partenerii externi. Această situație este și în acest moment în desfășurare, sens în care pentru a nu periclita informațiile și investigațiile în curs, o să am rugămintea să ne limităm la aceste informații oficiale pe care le avem în lucru. Referitor la posibilitatea substituirii persoanei, precizez că analizăm în continuare modalitatea în care polițistul de frontieră aflat în serviciu a efectuat controlul documentelor, cu mențiunea că există o asemănare între Cherecheș Cătălin și ruda căreia i-ar fi folosit actul de identitate, asemănare care însă nu scuză lipsa identificării prin confruntarea documentului de identitate prezentat cu persoana prezentă la controlul de frontieră. Măsurile dispuse sunt următoarele. Având în vedere aspectele precizate, la nivelul ITPF Sighetul Marmației a fost dispusă declanșarea cercetării prealabile față de agentul de poliție de frontieră în vederea stabilirii existenței unei abateri disciplinare. Totodată s-a luat măsura sesizării din oficiu a unității de parchet competente cu privire la săvârșirea infracțiunilor de trecere frauduloasă a frontierei de stat și fals privind identitatea, infracțiuni prevăzute de articolul 262, respectiv 327 din Codul Penal. De asemenea, precizez că am dispus efectuarea de instructaje și verificări la nivelul întregii țări, în toate punctele de trecere a frontierei, pentru a ne asigura că astfel de situații să nu se mai repete. Acestea sunt datele preliminare pe care le deținem și fac parte din competența Poliției de Frontieră Române. Sunt date pe care vi le putem oferi în acest moment. Motiv pentru care vă rog să țineți seama că nu vom intra în detalii pentru a nu afecta ancheta, așa cum am spus anterior. De asemenea, vă asigur că toți colegii mei din domeniile de interes operativ sunt în alertă și depun eforturi pentru a clarifica situația. Am dispus totodată intensificarea controalelor pe toată frontiera cu Ungaria, atât în punctele de trecere cât și la frontiera verde, și colaborăm îndeaproape cu autoritățile interne și europene pentru a obține cele mai bune răspunsuri în vederea identificării persoanei și tragerea acesteia la răspundere. Vă mulțumesc. Vă rog. Pe rând, vă rog. Ați văzut documentul acela și cât de mare este asemănarea între Cherecheș și ruda lui, încât doi polițiști de frontieră, un român, un maghiar, s-au putut păcăli atât de ușor. La fel că era și o situație. Da, vă mărturisesc că am văzut, nu documentele, dar am văzut pozele celor doi. Și sunt atât de... Există o asemănare, exact cum am precizat, însă nu scuză, trebuia să fie identificat și trebuia colegul care era la acea tonetă în verificare, în postul de control, trebuia să realizeze această neconcordanță între documentul prezentat la control și persoana aflată în vehicul. Nu au același nume de familie. Lămuriți-ne o chestiune foarte importantă. Practic, susțineți că primarul Cherecheș a trecut frontiera cât se poate de transparent la vedere, nu a scos într-un portbagaj, mizând că nu va fi recunoscut de poliția de frontieră de acea echipă mixtă română-maghiară? Vă precizez că a trecut frontiera săvârșind alte două infracțiuni, și anume trecerea frauduloasă a frontierei și falsul privind identitate, deci nu a trecut transparent. Transparent este când te prezinți legal la control. A traversat întreaga fâșie, tot... A ieșit prin punctul de trecere PETEA. Pe scaunul din dreapta, față, așa cum am precizat. Nu este niciun motiv pentru a preciza altceva. Spuneați că nu a fost recunoscut și că nu e scuzabil atitudinea poliției. Presumăm că e o persoană notorie, că a apărut la televizor în ultima vreme foarte des. Era un personaj cunoscut. Și se presupune că ar fi trebuit recunoscut, poate polițistul de frontieră nu încerc să ia apărarea, ci încerc să mă gândesc ce s-ar fi întâmplat sau ce posibilități ar fi avut polițistul de frontieră
dacă nu era un personaj notoriu ca primarul Cherecheș. Ce mijloace de identificare avea la îndemână să nu fie păcălit de pildă de un alt urmărit sau de un alt condamnat? Doar recunoașterea pur și simplu comparativă carte de identitate fotografie cu fizionomia remarcată la momentul acela? Trebuie precizat un prim lucru, faptul că documentul prezentat la control a fost unul real, nu unul falsificat. Acel document de la fiecare control este verificat prin aparatura pe care o avem. Dacă ar fi fost falsificat, aparatura ar fi arătat acest lucru. Prin urmare, aceasta este situația. Vă mărturisesc cu cea mai mare sinceritate faptul că însuși polițistul de frontieră nu își închipuie cum s-ar putut întâmpla, de fapt, la momentul acesta, crede că nu s-a putut să se întâmple așa ceva, având în vedere că exact ceea ce a spus dumneavoastră, este o persoană notorie, mult intens mediatizată în ultima perioadă. Deci l-ar fi recunoscut? Dumnealui spune că l-ar fi recunoscut, exact. Dar sunt aspecte pe care noi le vom trata cu maximă seriozitate în cercetarea disciplinară pe care o avem și în funcție de aceste rezultate vom lua, evident, măsurile din statutul polițistului. Nu am asemenea elemente în acest moment. Dacă apar asemenea elemente pe parcursul cercetării disciplinare sau al dosarului penal sesizat sau alte elemente de la alte instituții, vom dispune măsurile necesare. Are o experiență foarte bună, 20 de ani, 21 de ani de experiență. Din informațiile pe care le am de la colegul meu de la Siget, cu multe depistări și cu multe realizări de asemenea în punct, fără astfel de incidente până acum, este un lucru foarte bun. De supraveghere video nu vă ajută în asemenea situație, pentru că putea să fie un personaj care nu era notoriu. Dacă nu era notoriu, vă bazați doar pe polițiști de frontieră, se bazează doar pe simpla confruntare vizuală? Repet. Sistemele optice de monitorizare, acelea nu vă ajută? Vorbim de atâtea vreme, de atâta vreme de Schengen și că ne-am securizat frontierele. În acea zonă, sistemele de supraveghere video nu vin suplimentar în ajutorul poliției de frontieră să surprindă eventual astfel de personaje? Sistemele optice de supraveghere sunt instalate la frontiera externă cu precădere și sunt între puncte pentru a supraveghea zonele cele mai indicate ca cele mai, fiind cele mai riscante pentru trecerea ilegală a frontierei, cele cu risc. În punctele de trecere avem sisteme de supraveghere, însă acest control, conform acordului de control comun încheiat între cele două state prin act bilateral, se efectuează pe ieșirea din țară la Petea, pe teritoriul statului maghiar, pe intrarea în țară la Petea, pe teritoriul statului român. Noi avem pe partea noastră camere de supraveghere perimetrale. Spre exemplu, chiar în cursul zilei de ieri am verificat anumite intrări-ieșiri în tot acest ansamblu de verificări și am observat că se vede foarte bine când intră și când ies persoanele, se pot distinge fața acestora din mașină, însă pe teritoriul statului maghiar, la controlul efectuat, nu există, la tonetele amplasate, nu există sistem de supraveghere. Există un moment în care, pe tot acest traseu de la ieșirea pe teritoriul României până la intrarea pe teritoriul Ungariei, în mașină, Cherecheș este surprins de vreo cameră de supraveghere? Nu se poate distinge în clar. Mașina se vede, chiar și la intrare în punct. După cum cred că vă puteți imagina, lucrurile acestea sunt într-o strânsă colaborare, în special cu Poliția Română, dar și cu alte instituții. Cu siguranță există și alte elemente surprinse de alte camere. Nu am date pe parcurs, dar mașina a fost văzută la intrare în punct pe partea noastră de o cameră, însă nu se poate distinge în mod clar dacă este sau nu persoana căutată. Deci, dumneavoastră spune că a ieșit din țară. Dacă nu se vede pe nicăieri, dar chiar Cherecheș, nici în mașină, nici la tonetă, nici dincolo de tonetă, nu deși din pe cel care... De ce vă bazați când spuneți că el a ieșit cu certitudine din România?
Acesta este unul dintre motivele pentru care nu ne-am grăbit ieri să ieșim cu o declarație, deși știu că toată lumea o aștepta cu foarte mare interes. A trebuit să stabilim cu certitudine și cu exactitate acest lucru. Acest lucru ne-a reieșit mai târziu în cursul zilei, în special prin confruntarea anumitor declarații. Deci după munca de investigații. După munca de investigații efectuată în comun de către autoritățile din Ministerul Afacerilor Interne. L-a văzut și s-a părut că dragoare e chiar e dar bancul a scrie ceva, a zis ok, dacă așa scrie pogând, că nu contează ce văd eu, mă înșeală simțurile. Nu cred în această ipoteză. De fapt, această ipoteză nu este lansată nici măcar de către polițistul de frontieră. Dacă a timp polițistul de frontieră, când s-a numit că pe sunasul a trecut Cherecheș cu un taxi? Dacă se dumirea, îl oprea în acel moment și polițistul de frontieră, după cum ne declară în raportul efectuat, a aflat că în locul acelei persoane s-ar fi aflat Cătălin Cherecheș în momentul în care i-am prezentat noi situația și am cerut acel raport. La ce oră? Ora raportului, dacă mă puteți ajuta... Nu, a doua zi, toate evenimentele s-au derulat pe parcursul zilei de ieri, în cursul serii de ieri. De la autoritățile maghiare, ați primit vreo informație, vreo confirmare că el ar fi ieșit din Ungaria mai departe? Aceste informații cu siguranță se regăsesc la Poliția Română, fiind autoritatea națională pentru a efectua acte în afara țării de urmărirea persoanelor pentru a fi deferite justiției. Dacă se poate să faci o comparație cu un caz... Da, scuze că fac o scurtă paranteză. În schimb, pe tot parcursul zilei de ieri și noi și Poliția Națională am avut schimb de informații permanente cu autoritățile din Ungaria, atât cu privire la trecerea frontierelor terestre, cât și la cele aeriene. Și el poate fi localizat în momentul ăsta pe teritoriul statului unde a ajuns sau pe care îl tranzitează, ținând de această cooperare internațională? Nu dețin. Poliția Română este în măsură să afle în acest moment unde se află Cătălin Cherecheș? Nu dețin această informație, însă sunt sigur că Cherecheș Cătălin va fi prins. În momentul în care un polițist de frontieră are dubii în ceea ce privește identitatea unei persoane care trece de la acea planetă, indiferent mari sau mici dubii, ce pârghii are la dispoziție în afară de a compara fotografia? Ce poate să facă în plus pentru a permite sau pentru a nu permite trecerea unei persoane prin acel punct de frontieră? Dacă are dubii, polițistul a efectuat un control în linia întâi. Dacă are dubii cu privire la identitatea sau orice alte suspiciuni cu privire la încălcarea regimului frontiere de stat, automat este trecut, persoana respectivă este trecută în linia a doua, adică o verificare amănunțită. Aceasta implică de la metode cum ar fi portretul vorbit, la verificarea prin mijloace dactiloscopice, aparatură pe care o avem, videocomparatoare spectrale și așa mai departe. Dacă polițistul de frontieră ar fi avut dubii cu privind identitatea, așa cum, de fapt, credem că ar fi trebuit, era obligatoriu să fie trecut în linia a doua de control, iar acolo se stabilea în mod cert că nu este persoana, una și aceeași persoană, documentul cu cea prezentă la control. Desigur că în fiecare punct de trecere există linia a doua de control și sunt aceste mijloace tehnice la dispoziție. Problema este că persoana căutată nu a folosit numele Cherecheș Cătălin. A venit cu un alt document și s-a încărcat în sistemul informatic un alt nume, care nu avea niciun consemn asupra lui. Dacă se prezenta oriunde cu numele Cherecheș Cătălin, în orice punct de trecere al frontierei,
automat sistemul avertiza acest lucru. Dar sistemul nu avertiza. Și nu lăsa colegul, scuzați-mă că întrerup, nu lăsa colegul să procedeze mai departe. Dar sistemul nu avertizează și în ceea ce privește rudele unei persoane date în conservație? Nu avertizează cu privire nici la rude sau la orice altă persoană. Pornind de la acest precedent și poate am mai fost cazul de trecut, care poate m-a fost dat, n-ar trebui îmbunătățită procedura la primul control, pentru că este posibil ca și alte persoane care au asemănări cu alte rude să folosească documentele. Da, declarațiile Inspectoratului General al Poliției de Frontieră continuă scenariul unei telenovele cu care ne-a obișnuit domnul Cătălin Chirecheș. A ieșit din țară, a fugit, să spunem lucrurilor pe nume, prin punctul de frontieră Petea ieri, la ora 7:49, s-a folosit de identitatea unei rude de sex masculin, ar fi vorba despre un nepot. În mașină erau două persoane, a plecat într-o mașină folosită în regim de taxi. Polițistul a identificat persoanele conform documentelor, în cazul domnului Chirecheș, documentul nepotului, și a permis intrarea pe teritoriul Ungariei. Avocatul Florin Durgheu a rămas alături de noi și mulțumesc foarte mult. Domnule avocat. Da, bine ați punctat dumneavoastră, vorbim de o telenovelă. Și dacă cineva a urmărit atent, și sunt convins că foarte multă lume a făcut acest lucru, dacă a urmărit atent susținerile distinsului domn care a ținut conferința de presă, a sesizat foarte multe inadvertențe, să nu spun fracturi de logică. Prima dată spunea domnia sa că agentul de poliție a verificat cărțile de identitate ale celor doi pasageri din mașină, iar apoi a trecut la identificarea persoanelor. Deci a trecut la identificarea persoanelor vizuală. Deci acest fapt s-a întâmplat, potrivit primei susțineri. Apoi spune că, deși imaginile nu sunt clare, și a spus foarte clar că toate camerele de supraveghere perimetrale au surprins niște imagini neclare, imagini din care nu se poate distinge în mod clar dacă este vorba de persoana căutată, cu toate acestea susține în continuare ferm că domnul Cătălin Chirecheș a trecut frontiera de stat la ora 7:49, săvârșind alte două infracțiuni, fals privind identitatea și trecerea frauduloasă a frontierei. Păi să mă ierte Dumnezeu, din moment ce imaginile nu sunt clare și din nicio imagine până acum nu se poate distinge clar imaginea domnului Cătălin Chirecheș, cum afirm tu acum faptul că a săvârșit două infracțiuni privind falsuri, privind identitatea și trecerea frauduloasă a frontierei? Dacă se află pe undeva în munți ascuns și n-a părăsit teritoriul țării. Dar e posibil ca pistele pe care să fie mers poliții să nu fie doar acestea legate de camerele de supraveghere, să aibă informații și din alte surse? Aia e clar, acolo sunt, fiind vorba de frontieră, sunt și alte camere ale serviciilor secrete, nu doar cele care se văd și de cele despre care a vorbit până acum. Dar ca să-și acrediteze ideea că a fugit din țară, a spus că, și mă rog, sesizând faptul că, domne, e logic, a ieșit din țară cu siguranță, dar ce să vezi, nu l-am putut identifica clar din nicio cameră de luat vedere, niciuna nu a surprins imaginea lui Cătălin Chirecheș, a spus că acest aspect a fost stabilit cu certitudine ieri din confruntarea unor declarații. Păi dacă ar exista astfel de declarații, înseamnă că s-ar ști cu certitudine și unde se află domnul Cătălin Chirecheș acum. Pentru că tu nu ai stabilit că a părăsit frontiera de stat prin faptul că ai văzut că acest om, Cătălin Chirecheș, primarul municipiului, a părăsit teritoriul țării. Nu, tu spui că din declarație. Păi asta înseamnă că se strânge cercul și știi, ai date mai amănunțite, mult mai precise, referitor la locul în care se află acum. Da, vă mulțumesc. Din păcate nu mai avem timp, cu siguranță vom relua discuția de la fix când vă aștept.